Bește. Nu se poate. Avem aici un băiețel. Un băiețel. Carte de muncă, lucrează la gropi. Coșciuge, roz de wc. Nu coșciuge, bă, morminte. Se vede că proprietarii. Știe să facă și beciuri, tot ce vreți. Câte Florin e gura pe asta? Cu minut jumate. Nu jumate? Mai bine cu bulul excavatorul. De-aia ți face urât, eu îți fac uniform. Bă, nu? Nu, ce dimensiuni are? 80. 80. Ai dat cu ruleta? Păi da, uite. Ai pus bulbocul pe pereți? Păi da. Nu, că la bulbocul pe pereți fac. Păi și la banii tăi nu ți-ești tu oameni să o facă, o faci singur. Păi da. A, tu lucrezi pe lucrare, vrei să te îmbogățești, nu vrei să faci cu mai mult timp. Vrei să faci, Eu fac cu firmă cu altfel. te îmbogățești repede, nu? Arată-le un pupic la cameră, un like. Vai, dracu, două camere. Un like, păi să facem un tutorial ca lumea pe YouTube. Florin Craiu, gropar cu experiență. Like, arată like-ul la băieți, ăla La e. băieți Și la mine acum. și la tine. Pe ziare. Unde te crezi, mă, aici? Deci vă pup, fanii mei, zi.